Ala toată viața a trăit în sat. Aici ea s-a născut. Mergea în satul vecin la școală, apoi a făcut cunoștință cu Igor și s-a căsătorit. Iată atunci și s-a terminat viața ei fără de griji. Și s-au început diverse necazuri și probleme. Ca multe alte fete din sat, Ala visa să se mute cu traiul în oraș. Dar când l-a întâlnit pe orășeanul Igor, era sigură că a scos un bilet norocos. Dar după nuntă Igor a spus că vor trăi în sat, la Ala. Cum așa, tu doar ești băiat de la oraș? Se uimea Ala. Și ce? Avem un apartament cu o cameră pentru trei, eu, mama și sora, unde vom trăi noi împreună. Se poate și aparte, unde mai mult îți place, la toaletă sau la baie. Severa spus Igor. Dar ce-i cu apartamentul cel unde am venit la tine? A întrebat Ala. Acesta e apartamentul prietenului meu, el a plecat la nord și m-a rugat să am grijă. A spus Igor și a ferit ochii. Atunci de ce nu mi-ai spus nimic? Ala chiar a început a plânge. Dar tu nici nu m-ai întrebat. A răspuns Igor. Înseamnă că tu ai profitat de mine. Încet a întrebat Ala. Pe cine? Pe tine. Dar cum să te folosesc? Chiar și dacă mi-aș fi dorit să folosesc pe cineva, atunci mi-aș fi găsit una bogată, cu apartament și mașină. Crezi că eu singur vreau să trăiesc aici, în această colibă? Așa că, dragă, îmi pare că tu ai profitat de mine, numai că nu ai reușit și din acest motiv acum plângi. Grosolan a răspuns Igor. De la sine, cea mai bună tactică de a se apăra e atacul. Și Igor nu rău o folosea. Așa între tinerii însurăței a fugit prima pisică. Această colibă, cum s-a exprimat Igor, era o casă destul de bună, construită din cărămidă albă, cu două etaje. Cei drept al doilea etaj nu era mare, cel mai mult îți amintea de o mansardă. Acolo era un vestibul lângă scară și doar o singură cameră. Ele cu mama nu o foloseau, dar păstrau acolo diverse lucruri de care nu aveau nevoie. La primul etaj erau trei camere și o bucătărie foarte mare. Pentru ce lor încă o cameră? Ala nu avea frați și surori, dar tatăl de mult a decedat. Și apropo, el a construit această casă. Desigur, cărămida era aranjată de o brigadă de constructori profesionali, dar tot restul tatăl făcea singur. Dar apoi, pe neașteptate, a căzut de pe acoperiș, când deja toată munca era finisată. S-a urcat să atârne hornul și a căzut. Nimeni așa și nu a înțeles cum putea să se întâmple. Dar el și singur nu înțelese. A decedat la spital peste o săptămână. Și iată atunci a rămas Ala singură cu mama sa în casă. Ala nu iubea această casă. Ei se părea că această casă i-a luat viața tatălui. Alei puțin îi era frică de ea în copilărie și o considera o groază. Mai mult din această cauză ea dorea să se mute în oraș. Însă sauna veche și aproape destrămată, de pe malul lacului, Ala pur și simplu o adora. Familia de mult nu o folosea și Ala încă din copilărie iubea să se refugieze acolo. Grădina lor se învecina cu acest lac. La mulți așa era, deoarece satul era aranjat în jurul acestui lac. Sauna la fel a fost construită de tata, dar în comparație cu casa, ea nu i-a luat viața. Ala stătea pe prag, se uita la lac și își amintea de tata. Întâi se părea că în astfel de momente el era alături. Chiar și în timpul nunții a aprins un moment și a venit aici, chiar în rochia de mireasă. Eu mă căsătoresc, a spus Ala în șoaptă, lipindu-și obrazul de lemnul vechi și ud. În acel moment i s-a părut că sauna a expirat. Probabil vântul, s-a gândit Ala și s-a întors la oaspeți. La început, viața de familie era frumoasă. Igor chiar a încercat să-și caute un loc de muncă în sat și în satele învecinate, dar nu reușea. El se mai ținea puțin cât era vie mama lui, dar după moartea ei s-a schimbat. A început a servi alcool și chiar de vreo câteva ori a alungat-o pe Ala din casă. Bine că ea putea petrece noaptea în sauna tatălui. Așa și trăiau, așa între ei a trecut și a doua și a treia pisică. Dar în ultimul timp ea a început a fugi încolo încoace. Bani nu aveau și Ala a început să observe ceva straniu, dar și în sat erau vorbe că Igor o înșală. Însă Ala nu dorea nimic să se clarifice. Ei era indiferent. Uneori ea chiar se gândea că bine că nu are copii, că
căci cum ar fi suferit ei acum. Mai bine și-ar fi găsit pe cineva și să ne despărțim. Dar Ala înțelegea că Ala nu o va face. Nu are unde pleca. Nu are nimic al lui, dar mama cu sora și așa se înghesuiau într-un apartament mic în oraș. Odată, Ala a avut noroc, ei au propus să se angajeze pentru jumătate de normă în calitate de pădurar. Munca nu este dificilă, trebuia doar să se plimbe prin pădure, să strângă ciuperci, să urmărească ca copii să nu lase focul aprins, ca copacii să nu cadă pe drum. Ala a fost de acord. A doua jumătate de normă a fost angajat vânătorul. El nu de mult s-a mutat aici într-o casă bătrânească cu fiica sa mică. În sat erau vorbe că este văduv, dar Ala nu s-a interesat. Principalul e că el a luat asupra lui a doua jumătate de muncă, tocmai cea mai dificilă, să înlăture capcanele, să alunge vânătorii și altele. Într-o zi, în timpul controlului, Ala a găsit în pădure o femelă de elan însărcinată. Ea era chinuită de naștere, dar vițelul nici de cum nu ieșea. Sărmana s-a speriat când a văzut-o pe Ala. A încercat să fugă, dar a făcut mai rău. Foarte atent, Ala a început să o cheme la sine, cu acuratețe a condusă la sauna ei. Spre fericire nu era departe. Acolo ea și-a aranjat-o pe femela de elan. Ea avea nevoie de un adăpost liniștit. Dar ce poate fi mai bine decât o saună alături de lac? Vaca de elan fătat un vițel minunat. Dar singură era foarte slabă. Ala a lăsat-o în saună. Periodic îi aducea mâncare și apă. După ce și-a revenit, vaca de elan a început câte puțin să iasă afară, dar noapte oricum se întorcea fătul ei în saună. Ea simțea acolo liniște și siguranță. Așa a fost până în momentul când Igor a decis să-și ducă amanta acolo. Până atunci ei se întâlneau chiar la ei acasă, când Ala pleca la muncă. Sau la amantă. Dar iată acum Ala nu era la muncă și soțul amantei s-a întors din tură. Dar vai cât de mult își doreau să se întâlnească. Iată și a decis Igor să meargă la sauna veche. De ce nu romantică? Soția stă acasă și sigur nu va merge acolo. Ajungând în taină prin grădini, ei ca doi hoți s-au apropiat uitându-se la saună. Nu știu, dar mie îmi pare că înșelarea este un adevărat furt. Nu este dragoste, dar chiar furtul unei vieți străine, unei soarte străine, unei fericiri străine. În general, perechea a deschis ușa saunei, dar acolo animalul speriat. Vaca de elan de mult i-a simțit, iată și a tăcut. I-a crezut că ei doresc să-l jignească pe fătul ei. Și imediat din prag cu copitele l-a lovit pe Igor în frunte. Amantul nu s-a așteptat la așa întorsătură. A apucat amanta de mână și s-a grăbit acasă ca să se clarifice cu soția. Nebunul a decis că Ala de mult timp și-a dat seama că are amantă. Și chiar a luat în calcul că el o va duce în saună. Iată și a organizat toate acestea, special a adus acolo vaca de elan ca să-i strice întâlnirea. Ala nici nu s-a gândit cu cine și unde e soțul ei, dar acum iată apariția naturii, stau ambii și clipesc. Una se preface o ființă nevinovată, dar al doilea își mângâie vânătaia din frunte. Ala nu a rezistat și a început a râde. Ea a înțeles peste cine a dat în saună. Ea pur și simplu a trântit ușa în fața lor. Dimineața a dat la divorț. Ea a înțeles că deja nu mai simte nimic față de Igor. Când la muncă cu râset a povestit această istorie, cum a închis ușa în fața lor, vânătorul asculta și admira, nu faptul cum Ala s-a comportat cu soțul, dar de faptul cum ea a avut grijă de femelă și de fătul ei. Nu fiecare este în stare de așa faptă. Dar iată Ala nici nu s-a gândit la pericol. Vaca de elan este un animal foarte mare și putea fi agresivă. Vânătorul s-a apropiat de Ala. Ei au început mai mult să discute și împreună să meargă în pădure. Curând ei s-au căsătorit și Ala a devenit a doua mamă pentru fiica lui mai mică. El într-adevăr s-a dovedit a fi văduv. Dar curând Ala a născut și propriul copil. Ala deseori venea la saună, își lipea obrazul de lemnul vechi, asculta cum sauna respiră.